ar fi trebuit sprijinit de toate celelalte partide care sunt în opoziție cu PSD-ul. Din păcate, observăm nu numai că nu avem sprijin, dar suntem și boicotați. Am observat că domnul Neață și-a căutat un candidat cu un nume similar cu al candidatului nostru. Un candidat care, după cum se știe, a fost este un vașnic susținător al PSD-ului, an de rând al fostului primar Petrea. Și întrebarea noastră este de ce domnul Neață nu și-a găsit un candidat cu numele de Nica? Ar fi fost mult mai productiv, nu? Dacă ar fi vrut într-adevăr să facă opoziție. Însă toate zvonurile se confirmă. Se vede că domnul Neață este practic angajat la căruța lui Marian Ocășan și al PSD-ului și în tot ceea ce face, el vrea să ajute PSD-ul. La Andreeașu nu a făcut altceva decât să facă o alianță acolo locală cu cei de la PSD și îl boicotează pe primarul Undeanu și ceilalți candidați. Este păcat pentru membrii și simpatizați PDL, pentru că la ora actuală, la conducerea PDL nu este decât o camarilă în jurul domnului Neață. Niște oameni care sunt veniți de câteva luni în partid și nu fac altceva decât să țină isolul PSD-ului. Spuneam mai înainte că este păcat pentru membrii și simpatizanții PDL, pentru că sunt oameni serioși, oameni gospodari, oameni care au orientare de dreapta, însă, din păcate, nu-i ajută cu nimic. Probabil că oamenii se vor orienta după președintele Băsescu. Președintele Băsescu, care este cel care sprijină Partidul Mișcarea Populară. Probabil că domnul Neață și-a propus să susțină pe Victor Viorel Ponta în această campanie electorală. Ca altfel nu-mi explic. Dacă ar fi găsit un contracandidat cu numele de Nica, atunci spuneam, domnule, într-adevăr, și-a luat rolul de opozant. Dar el și-a luat rolul de remorcă la PSD. Și, repet, mare păcat pentru oamenii gospodari din PDL, din tot județul, care au sperat că PDL-ul va reprezenta o alternativă la o eventuală viitoare guvernare împotriva PSD-ului. Dar, după cum se vede, lucrurile sunt clare.